Bine v-am regăsit, copii! Moș Martin, cel înțelept, ne invită să continuăm povestea în versuri cei șase pitici voinici, de Mihail Calmâcu. Cântul 3. În codru, în liniștea adâncă, se auzeau strigări de om. O opintire, încă una, ce rădăcină, ca un pom! Scrâșdeau cârlețele voioase în mâini vânjoase de pitici. Mai sapă colo barbă deasă, nu te lăsa barbă de arici. Hei, rup, așa, încă o leacă, ei, ia că am isprăvit de tot. Uf, treaba asta n-a fost joacă, vorbia agale barbă cot. Cinstit vă zic, în lunga-n viață, minun văzut am fel de fel, dar niciodată o verdeață cu rădăcinile de oțel. Hai, spuse ghiocel, acum s-o pornim către pârâu, acolo în jucăușa-i spumă, om scufunda-o până la brâu. Că am zvârlit mărgăritarul pe care zâna mi l-a dat și în albie pornirea iară puhoi de ape înfolburat. Dar o să fie cu zăbavă, îi zise barbă de arici, o fia floricea firavă, dar e cam grea pentru pitici. Nu e nimic, făcut am treabă, mai grea ca asta până acum, hai, puneți umărul de grabă și repede cu ea la drum. Lăsând în urmă umbra deasă, trecură rariștea de fagi spre poienița luminoasă ce și-aștepta piticii dragi. Prin cel desiș cu frunze moarte, nu era drumul prea ușor și tare le păru departe poiana și pârâul lor. Pe-ntortocheata potecuță mergeau cu toți în pas grăbit. Hei, iaca, spuse tichiuță într-o târziu, am și sosit. Doar câțiva pași și întreaga ceată se opri, mestecenii bătrâni și fagi și pădurea toată adânc oftară din tulpini. Părea ofta de ușurare un murmur tainic și sfios. Cu unda lui clocotitoare, pârâul alerga voios. Și soarele se oprise parcă, iar arzătoarele-i săgeți păreau din răsputer că încearcă să cruțe bieții omuleți, căci erau frânți de oboseală de drum un pripă străbătut și nici o boare, nici o pală de vânt în acel codru mut. Nerăbdător din calea afară, cu toți intrară în pârâu și în grabă draga lor povară o cufundară până la brâu. Și atunci, minune, din bulboană ieși călcând ușor pe val o zână mică și bălană ce se îndreaptă încet spre mar. Purta veșmânt țesut din raze, iar părul lung și bucălat, prins în agrafe de topaze, cădea pe umeri revărsat. Privine înmărmuriți la dânsa și fie în vis, în miez de zi, sau e aievea, iată însă, de sus un vuiet se auzi. Și ce să vezi, din adâncime, din cer și zare către ei, un nor cum nu văzuse nimeni, venea în licăr de scântei. Cu obrazurile spăimântate, stătură încremeniți în loc. Din șase capete spurcate, zvârlea cel nor prăpăt de foc. Iese cetilă, vine încoace, strigă deodată ghiocel. Vai, cerul parcă se desface! Strigară și ceilalți. E el! N-au mai putut nimic să spună, căci n-au avut nici timp de spus. Ca o năprasnică furtună, căzu bălaurul de sus. Și mica și plăpânda zână, o strânse în gheara lui de fier și, umbrinda soarelui lumină, ca un hultan pieri în cer. În liniștea ce se lăsase, foșnea doar veștetul frunziș și apa în murmure duioase părea că plânge
pe prundiș. S-a dus, rosti cu voce înceată, oftând cu amar, barbă de nea. Vai, barba mi-e pârlită toată, și barba mea, și barba mea! Strigară spăimântați piticii, ducându-și mâinile la bărbi, grăbindu-se să se ridice din spuza pârjolite ierbi. Lăsați, nu mai jeliți degeaba, o barbă arsă nu-i prăpăd, le spuse ghiocel în grabă, vor crește iară, parcă le văd. Mai rău e că sărmana zână în ghiare iarăși a căzut. Cum vom scăpa o dejivină? Mă întreb acum, ce-i de făcut? Și o porniră încet spre casă, sfârșiți cu sufletul zdrobit. Dar iată, dintr-o tufă deasă, se aude un jalnic piuit. Se opriră în loc și ce să vadă? Căzut din cuibui de curând, sta piuind pe o grămadă de frunze un pui de șoim plăpând. Hai să-l urcăm în cuib, le spuse cel mai voinic dintre pitici. De acasă o fi șoiman adusă și nu-l putem lăsa aici. Căci hâtra vulpe de-l găsește e vai și amar de puful lui. Să punem mâna voinicește, căci greu din cale afară nu-i. Doi de o aripă, doi de alta, de coadă unul și de cioc, până la creanga cea înaltă urcară bietul pui pe loc. Deodată se auzi în poiană un fâlfâit de aripi moi. Veniși cam târzior, șoimană, că treaba o făcurăm noi, îi spuse ghiocel. Vezi bine că puiul nu știe de zbor și plin e codru de jivină. Vă mulțumesc, voinicilor, răspunse cu un suspin șoimana, pitindu-și puiul ei pufos. Și dându-le apoi o pană, vorbi încet, cu glas duios. De-ți fi la vreo strâmtoare în viață, oricând puteți să mă chemați. Cu această pană și o povață, vă dau căci îmi sunteți ca frați. Să știți că pana-i fermecată, de-o scos spunându-i unde-o-i fi, șoimană vino de-ndată, în mare grabă voi veni. Când glasul mi-l aud se adună, tot neamul nostru păsăresc, stoluri de șoim ca o furtună, la a mea chemare se unesc. Îți mulțumim, șoimană dragă, îi spuse ghiocel atunci, știu că străbați o lume întreagă, că în zbor treci peste văi și lungi, treci peste creste înnegurate, de munți cu veșnice zăpezi, cunoști meleaguri îndepărtate, și în cale multe, multe vezi. De-a zânei soartă, de ți-e milă, dă ne-o îndrumare într-un fel, pe unde șade secetilă și care-i drumul către el. Vă dau cu drag, vorbi șoimana, știu unde șade, în ce loc. Odată am trecut în goană prin țara arșiței de foc și am zărit în cea pustie cetatea pe un pisc înalt, de nu găsești ființă vie de la un țărm la celălalt. Nu mai nisip cât poți cuprinde, cu ochiul până hăt în zări, această țară se întinde în mijlocul albastrei mări. Să știți că nu-i pe loc, deloc aproape, e cale lungă de umblat și nu pe jos, ci doar pe ape, de nu e șoim în aripat. Pornind spre depărtata țară, plutiveți pe acest pârâu, căci apele-i prin văi coboară către o albie de râu. El înspre mare o să vă poarte și de-ți avea în drum noroc, pe ea porniveți mai departe, spre țara arșiței de foc. Îți mulțumim de îndrumare, șoimană, bun noroc, ne-am dus. Când o să fiți la vreo strâmtoare, să faceți cele ce v-am spus. Și o porniră către casă, cu toți în sine cugetând, la calea cea primejdioasă, ce-o vor străbate
în curând. Noapte bună, copii! Să ne revedem cu bine și la alte povești scrise în versuri.